ți-e drag iarna? Știu că ți-e drag. Poți te dai cu săniuța, să te joci cu bulgări de zăpadă. Ce bine e când domătul e mare. Cușma ei de nori, barba de vânt, mănușile din fulgi de zăpadă, pâslele din troiene adânci. Când își scutură omătul cușma, zboară fulgii și atunci el îi mătru cu barba pe pământ. Face apoi un pas și crește un troian. Mai face un pas și crește alt troian. Dar din fire omătul e blând, deși uneori scârție. E blând și îi face și pe alții mai blânzi, mai buni. Până și gerul se înmoaie și nu mai pișcă așa tare nasurile și obrajii, iar viscolele și vârtejurile le ascunde în mâneci. Când omătul înfășoară pământul în plapmă groasă și albă, pământului e cald și el adoarme liniștit. E bine când cade omăt mult, dar deseori, iarna vine viscolul și intră șuierând voinicește pe străzile orașului, zburând pe aripi albe de lebede, furci. El bate la uși, privește prin ferestre, chiuie și se joacă. Ba și pe cerilă cel mâneos îl pune să joace. Dar unde poate juca bietul moșneac alături de viscol? Și gerilă se ascunde în vreun troian și nu scoate nasul de acolo până nu se astâmpără nebunaticul. Dar de viscol se apropie prietenul său, vântul puternic și tot așa de zănatic. Se întâlnesc amândoi și se învârt. Împrejurul lor se face o horă strălucitoare, un vârtej șuierător de zăpadă. Unde-i cerul? Unde-i pământul? Totul se amestecă în acest vârtej și viscolului îi se face strâmb printre case. Atunci vântul îl duce în câmp, apoi tot veselindu-se, nimeresc în pădure. De acolo nu mai este atâta loc. Pletele viscolului se agață de ramuri, lebedele lui de zăpadă nu pot zbura printre copaci și viscolul se potolește. Pădurea de iarnă îl leagă în ușurel și el adoarme, ostenit pe așternutul moale și pufos de omăt. Iar vântul zboară mai departe ca să nu-și trezească prietenul, să se odihnească în pace. Dormi și tu, că ai fi obosit? Îți spun noapte bună!